Salut, eu sunt Laurent și astăzi voi face un video cu Geometry Dash. Am instalat. 10:30 îndată trebuie să plec la școală. La 11 Alin aici lângă mine. Așa de frumos are. Oh my god. Cea mai mare am făcut 63. Da, și eu voi face un test acum. Să văd dacă nu vrem. Nu este greu jocul. Trebuie să ai manevră la mână. Pentru o să fie, zici. Ce joc greu? Acum nu mai nu. Pentru mine? Da. Pentru tine, poate, că tu nu știi de joci. Nu te de aici, mincinosule. Da, știu. Știu mai multe decât tine. Am să chinui să fac un video, dar nu mi-a ieșit vocea. Nu i s-a auzit vocea. Ura mătii. Mă cheamă... Adică... Scrieți acolo. Tuturor, eu sunt Alin și astăzi m-am gândit să fac un nou videoclip. Spune el acolo cum am. Și... Da, nu jucam Minecraft. Dar ce server minunat, în care am 10 FPS. Da, și lângă mine este Florin, când a zis. Salut! Salut! Bă, nu e niciun aici. Nu duc până la 2. Da, el filmează geometrie. Căutați-l pe YouTube, Laurențiu Bivol. Laurențiu Bivol. și... Mă căutați și voi pe YouTube, da? Fac. Eram la 2. Da, asta a fost pentru astăzi. Pa!